E demențială. Stai că vin acum, uite, vin acum. Adică eu am făcut burgerul ăsta, nu? Ce zici, cum e? Mamă, e foarte... Zici că semănăm, nu? Demențial, wow. Știu că de foarte mult timp ați vrut să vedeți o rețetă de burger. Azi, fără prea multă introducere, facem burger! Vreau să arăt cum să faceți cea mai bună carne, cel mai bun sos pentru burgerul perfect. Adică, din punctul meu de vedere, ăsta este perfect. Și este rețeta mea favorită de burger. Vreau să le mulțumesc și celor care s-au abonat recent la acest canal. Vor urma episoade foarte, foarte mișto, așa că... Scuze! Hai să facem din nou. Iar m-am. Așa că astăzi o să... Stai că am mai zis asta odată. Păi ce? Care-i problema? Deci se întâmplă. Păi te concentrezi și tu un pic mai mult, nu? Ce? Păi ce? Crezi că poți să faci tu mai bine? Păi aici. Și apropo, de ce ai scris subscribe pe camera aia? Adică crezi că o să uit să le zic oamenilor că trebuie să se aboneze pe acest canal pentru a mă ajuta pe mine? Crezi că poți să faci un burger? Te invit aici. Hai să-l gătești tu. Da. Normal. Dar fii atent, trebuie să-ți dai jos șapca aia din cap. Și pulloverul sunt 30 de grade afară. De ce stai cu un pullover? Păi da, dar mi-e frig. Că mi-e frig. Bun. De ce? Te las aici, eu mă duc, filmez și tu gătești. Bine? Te mai ajut cu un singur lucru, da? Ok. Până te schimbi, până ce să mă mai ajut? Nu mă mai ajuta. Nu mă mai ajuta. Hai să începem. Am pregătit toate ingredientele, mi-am schimbat și tricoul, așa că acum putem să începem. Pentru un burger nemaipomenit avem nevoie și de un sos pe măsură. Povestea sosului pentru burger începe așa. Avem nevoie de 2 cepe albe pe care le vom tăia în cuburi. Tălim cuburile de ceapă, după care le caramelizăm până ele devin maronii. Mă ajuți? Ulei de măsline. Atenție, călim, nu prăjim ceapa. Deci uleiul nu trebuie să fie foarte încins. Sare. În timp ce caramelizăm ceapa, ne ocupăm de sos. Avem nevoie de maioneză, ketchup, muștar, praf de usturoi, oia afumată. Vom tăia și chives în bucăți foarte, foarte mici. Pentru cei care nu știți ingredientele și cantitățile, o să le găsiți în descriere. Vom tăia în cuburi și castraveți murați pentru sos. Știu, sunt foarte multe ingrediente pentru acest sos, dar credeți-mă, merită, chiar merită, deoarece este senzațional. Când ceapa a devenit translucidă, adăugăm și un cub de unt să se caramelizeze și mai bine. Cui nu-i place untul? În sos vom adăuga și sos Worcester. E bine, dacă nu găsiți acest sos în magazine, se poate comanda online. Și, desigur, sriracha. Vrem sosul să fie puțin iute, nu foarte mult, o linguriță. Sare, piper. Dacă vreți să faceți un sos mai unic, puteți să folosiți și boabe de piper verde pe care le găsiți în conservă. Sunt mult mai aromate decât piperul care îl măcinați proaspăt și miroase wow! Le vom toca puțin. Sosul face de multe ori cât 80% din preparat, deci de ce să nu ne concentrăm foarte mult pe sos? Pentru burgerul nostru vreau să prăjesc și câteva feliuțe de bacon afumat.
Când ceapa arată așa, înseamnă că este perfectă de pus în sos, dar înainte trebuie să o răcim puțin. Amestecăm și așa obținem cel mai bun sos pentru burger. Abia aștept să mănânc. Punem deoparte și ne ocupăm de carne. Baconul afumat l-am gătit la un foc mic ca el să se facă foarte, foarte crocant. Dacă vreți un burger excelent, trebuie să aveți și carnea de calitate. Așa că nu cumpărați carnea gata tocată din magazine, puteți să vă cumpărați voi exact ceea ce aveți nevoie. Avem nevoie de 80% carne, 20% grăsime. Grăsimea va ajuta ca burgerul să devină foarte caramelizat și delicios. Am să vă las în descriere care este cea mai bună carne pe care puteți să o folosiți la burgerul de vit. Și cea pe care o folosesc și eu azi. Nu trebuie să punem foarte multe condimente în carnea de vită dacă este de calitate. Vom pune doar sare și piper. Dacă doriți, puteți să condimentați carnea cu cimbru, rozmarin, boia afumată, praf de usturoi, dar de această dată e mult mai bine dacă o facem simplu. De data asta nu o să ne folosim de o presă pentru carne, vom face totul manual. O să avem nevoie de file de 150 de grame. Lucrăm puțin carnea, încingem o tigaie și prăjim carnea. Punem puțin ulei de măsline. Voi apăsa puțin cu o spatulă să se caramelizeze peste tot. Cât timp carnea se frige, voi tăia și câteva felii de roșii și castraveți. Carnea pentru burger se poate face well done, adică bine făcută, medium rare. Eu prefer carnea medium rare, așa puțin mai în sânge, să simt gustul cărnii. Se vede cât de bine s-a caramelizat carnea peste tot. Și acum ne vom juca puțin, vom adăuga rozmarin și o bucată de unt. Și 2 căței de usturoi, zdrobiți desigur. Când vine vorba de cașcaval, puteți să folosiți cheddar, puteți să folosiți un cașcaval afumat, puteți să faceți cu blue cheese, fiecare după preferință. Eu voi folosi o felie de cheddar. Puteți să topiți cașcavalul cu un arzător sau puteți să puneți puțină apă în tigaie, un capac deasupra și se va topi instant. Eu folosesc arzătorul. Voi pune și 2-3 felii de bacon afumat pe acest burger. Deja arată demențial. Carnea s-a infuzat foarte bine cu rozmarinul și usturoiul. Acum trebuie să-i oferim o pauză bine meritată de 5 minute. Cel mai bine este să facem chifla proprie de burger, să nu o cumpărăm de la magazin. Am făcut un clip despre rețeta pentru chifle. Puteți să dați click aici dacă vreți să o vedeți. O vom tăia în două. Ce bine arată! Și ne vom folosi de grăsimile din carne pentru a prăji chifla. Chifla va absorbi toate sucurile naturale rămase în carne și se va face foarte, foarte gustoasă. Wow! E, mamă, perfectă. Ascultați aici. Wow! Ok, deci, asamblăm burgerul. Avem chifla, da? Punem sosul nostru care este super, super, super bun. Mega bun. Foarte bun. Trebuie să-l încercați. Pe feliile de roșii puneți de fiecare dată sare. Va veni și regele nostru. Câteva felii de castraveți murați. Și desigur capacul de la chiflă. Wow!
Bam! Și acum, ce trebuie să zic la final? Trebuie să ți-ai rămas bun și să nu uiți, v-am pupat, ceau, ceau. Foarte important. Ok, stai, cred că știu. Dacă v-a plăcut și această rețetă, nu uitați să vă abonați pe acest canal, puteți să dați un like, un subscribe. Stai că am zis subscribe, stai că facem încă o dată. Dacă v-a plăcut și această rețetă, nu uitați să vă abonați pe acest canal, cu asta mă ajutați foarte mult. Puteți să lăsați și un like și un comentariu și până data viitoare, spor la gătit, v-am pupat, ceau, ceau! Ce zici? Să știi că a fost foarte bine. Nici eu nu aș fi putut să fac mai bine ca tine. Yes! Deci vii să vezi ce am gătit azi. E demențial. Stai că vin acum, uite, vin acum. Adică eu am făcut burgerul ăsta, nu? Ce zici, cum e? Mamă, e foarte Zici că semănăm, nu? demențial. Wow.